schimbată opinia. Am găsit două limuzine, cel puțin interesante, pentru că nu e așa, drumul către biserică trebuie să fie și el unul de neuitat. Așadar, vierii împreună cu naștii și murdacii pot alege limuzine care mai luptate. Aceasta este una cu epocă, este una culturală și cu liber, cu multe caracterizări. Este una toată și categoric prețul este pe măsură. Dar eu am ales să merg într-o altă limuzină și de ce? Pentru că este mai mare și ochea mea imensă. I-am rugat pe domnii de aici să facă să despartă cele două mașini, pentru că efectiv nu aveam cum să lucru. Deci eu am făcut o limuzină care de asemenea de lux. Puteți să vedeți cum arată băiatul acesta. Este impecat. Știți cam cât ar fi costul? De exemplu, dacă vrea cineva să închirieze toată ziua, toată... Spuneți neapărat. 700 de euro toată ziua? Toată ziua. Da, de-aia ziceți. Dar cum mă urc? Dați-mi voi să faceți. Deci trebuie să mă ajut la face de preț, nu? Intru în direct. Așa.